Salutare, dragi împătimiți de ceasuri! Astăzi vom încerca să dăm note ceasurilor pe care le vedeți pe masă, pe baza criteriilor pe care le vedeți. Sunt 10 criterii, deci vom avea note de la 1 la 10. Dar înainte să facem asta, aș vrea să vă explic puțin cum am ajuns la criteriile pe care le vedeți. Și anume, am ajuns la ele prin faptul că între timp o să iau ceasurile de pe masă. Am ajuns la ele prin faptul că m-a interesat care ar putea fi un ceas perfect sau cum am putea ajunge la un ceas perfect. Și bineînțeles că asta este ceva greu măsurabil, perfecțiunea, și bineînțeles nu se poate atinge, dar putem, pentru anumite contexte, sau mai bine zis, pentru anumiți oameni, să găsim un ceas cât de cât perfect, între ghilimele. Și atunci, care ar fi criteriile care contează? Ei bine, să începem de la cele care nu contează, după părerea mea. Din punctul meu de vedere, culoarea și forma unui ceas nu contează în perfecțiunea unui ceas, ca să spun așa, pentru că ele țin foarte mult și de vestimentație, de evenimentul la care sunt portate, de asortare și de alți anumiți factori care sunt destul de subiectivi sau variabili. Apoi, iarăși, materialul ceasului nu ar trebui să conteze, fiindcă și aici intervin anumite chestiuni precum culoarea, forma, asortarea, textura și așa mai departe. Și atunci m-am gândit să încerc să găsesc câteva criterii obiective care ar trebui să se traducă, să spun așa, de la un ceas la altul și să fie invariabil între ceasuri pentru a ne putea da seama dacă avem în mână un ceas care este bun pentru noi sau care este bun în general sau care este, cum spuneam, aproape de această perfecțiune între ghilimele. Poate că am putea să începem în cazul ăsta cu primul criteriu. O să și pun creionul aici ca să ne dăm seama despre ce vorbim. Am scris eu aici transparență funcțională și ca un fel de explicație, pentru mine asta înseamnă reprezentarea funcțiilor disponibile pe ecran. Pentru asta v-aș arăta ceasul acesta Casio, pentru că, de fapt, o să-l aduc mai aproape de cameră și o să încerc să focusez pe el. După cum vedeți, funcțiile pe care le are acest ceas se văd pe cadranul lui. Mai puțin, trebuie să ajustez un pic instalația de filmare. Se vede că are alarmă, se vede că are chrono, water resist și așa mai departe. Light, lumină. Ei bine, asta, din punctul meu de vedere, reprezintă faptul că utilizatorul ceasului știe ce poate să facă acel ceas. La fel, un potențial cumpărător va ști ce poate să facă acel ceas. Nu știu în ce măsură ați căutat ceasuri pe magazinele online. Nu întotdeauna descrierile și specificațiile acestor ceasuri pe magazinele online sunt corecte. Accurate, cum ar spune englezul. Și în cazul ăsta e destul de greu să faci research pentru fiecare ceas
să vezi dacă este într-adevăr așa cum scrie în specificații sau nu. Iar dacă vrei această confirmare, totuși, uitându-te doar o secundă pe cadranul unui ceas care respectă această convenție, deja ți-ai dat seama câteva aspecte cheie, printre care funcționalitatea ceasului respectiv și funcțiile pe care le poate face. Și în aceeași măsură știi și ce nu poate face. Am un ceas Doxa pe care nu l-am scos în acest moment, dar e destul de gol cadranul, scrie doar Doxa pe el și încă am dat seama că nu știe să facă altceva decât să afișeze timpul. Deci depinde și, bineînțeles, și de funcțiile dorite, iar această convenție ne poate ajuta să ajungem la destinație. Să trecem la următorul criteriu, aș spune. Schimb ușor de baterie. Și voi rămâne la acest ceas pentru că, după cum vedeți, pe spate, carcasa sau capacul ceasului este înșurubată. Asta înseamnă că ea se poate deșuruba cu o șurubelniță micuță în cruce și ceasul se poate schimba fără să apelăm la ceasornicar. În schimb, dacă ne uităm la acest ceas, se vede că avem nevoie de un instrument care să ne ajute să dăm jos capacul. Pentru mine este o mare descurajare, să zic așa, dacă ai nevoie de un instrument, pentru că nu doar din cauza prețului, dar există și un factor de comoditate în acest aspect. Și sigur că aici am pus un asterisc. Am pus de fiecare dată când spun ușor, pun un asterisc, pentru că ușor înseamnă de fapt acasă. Curea comodă ar fi următorul criteriu, dar acesta de fapt are cele 4 subcriterii. Nu prinde păr sau piele. Catarama nu este tăioasă, sunt ceasuri, probabil știți, care înțeapă la cataramă, se închide ușor, bine, corect. De exemplu, acest ceas se pune pe mână, hai să vedem, și se aude clicul și este fix pe mână, s-a închis bine. Deci nu mă refer aici cât de bine este reglată brățara ca lungime, ci la cât de clicky și cât de stabil este mecanismul de închidere. El trebuie să se închidă clar, corect și să rămână închis odată ce este închis, iar nu orice mișcare să-l scoată din această poziție. Sigur că potrivirea cu mâna se poate face prin diverse mecanisme care permit reglarea ceasului. Aici se pot scoate zale din brățară la acest fosil. Apoi, să zicem că la acest Casio se poate urca acest mecanism de închidere. Iar pe post de-al treilea ceas nu am făcut prezentările, vă rog să mă scuzați. Este acest Xiaomi Mi Band 5. Nu este tocmai un ceas, dar am zis că de ce nu? Hai să-l includ și pe el în această notare, pentru că
se aplică la fel de bine aceste criterii, nu? Această curea nu este reglabilă, dar este o curea cu găuri și poate fi închisă acolo unde este cel mai bine pentru fiecare utilizator. Și, bineînțeles, nu prinde păr, piele. Vom vedea mai târziu cum se comportă aceste 3 ceasuri la aceste subpuncte. Următorul punct mare este cadran comod. Ei bine, aici am identificat 3 aspecte. Stabilitate, putem să-i spunem stabilitate sau putem să-i spunem control. Ei bine, ziceam eu că unele ceasuri tind să alunece. De exemplu, haideți să pun acest ceas pe mână. Ei bine, câteodată ceasurile tind să alunece în direcția aia din diverse motive. Poate nu sunt suficient de bine strânse sau poate că este prea mic acest cadran. Dar dacă alunecă încolo, ele ar trebui să poată fi aduse cu o simplă mișcare de mână în față, fără a fi nevoie să-ți folosești cealaltă mână pentru a aduce ceasul înapoi. Ei bine, în primul rând că nu ar trebui ceasul să alunece, asta ar fi ideal, dar dacă totuși alunecă, să fie suficient de stabil sau, nu știu cum să spun, controlabil ceasul, astfel încât să poți să-l salți, între ghilimele, înapoi. Un alt criteriu este faptul că nu apasă pielea sau nu apasă mâna în mod incorect sau incomod, să-i spunem. De exemplu, acest Xiaomi Mi Band 5, după cum vedeți, are acești senzori pe spate, dar dacă vă arăt din profil, se va vedea că are o mică mare protuberanță în partea de jos, ceea ce este normal. Dacă vrei să ți se ia pulsul și ce mai știu acești senzori să facă, trebuie să existe așa ceva pe un ceas și smartwatch-urile propriu-zise le au. Dar dacă dormi cu acest ceas o noapte sau 2 nopți și stai non-stop cu el, vei vedea la un moment dat că ți se face urmă pe încheietură. Și este deja după 2 zile o senzație neplăcută. Cel puțin așa a fost pentru mine. Și până la urmă, aceste criterii sunt, după cum spuneam, notele până la urmă le dă un om pentru felul în care se comportă ceasul cu omul respectiv. Nu e obligatoriu ca ceasul să aibă același comportament pentru alți oameni. Deci, cum vă spuneam, acestea vor fi notele pe care eu le voi acorda acestor ceasuri pentru felul în care se comportă ele cu mine. Un ultim subpunct de la capitolul acesta de cadran comod este greutatea proporțională cu funcțiile dorite. Ce vreau să spun? Dacă un ceas este foarte ușor, dar are puține funcții, poate îmi dați voie să scot totuși și ceasul. Doxa, o secundă, trebuie să merg la sertarul cu ceasul. Pentru că vreau totuși să vă arăt și acest exemplu. Avem aici ceasul Doxa și este un ceas foarte simplu, dar în același timp foarte ușor și el are multe puncte forte, dar în principiu el nu știe să facă altceva decât să afișeze timpul. Și atunci un astfel de ceas, pentru mine personal, nu s-ar merita să fie un ceas greu, pentru că îi sporește o senzație de incomoditate. Dar
Dacă ar mai face multe alte chestiuni pe lângă, atunci poate că aș putea accepta acea greutate în plus. De exemplu, vedem că acest fosil are cronometru, are 3 complicații acolo, unele ceasuri mai au și tahimetre pe cadran, acest ceas Casio are și alarmă, există și versiunile mai deluxe de Casio, Casio Edifice, de exemplu, care sunt mai grele, unele au și conectivitate Bluetooth cu telefonul, deci sunt o grămadă de funcții care pot să, pot să existe într-un ceas și asta până la urmă depinde de fiecare dacă acordăm un punct aici sau 0,5 puncte sau 0 puncte, adică ceasul are o tonă, să spun așa, și funcția oferită, de fapt, nu e pe măsură. Depinde, cum spuneam, de la caz la caz. Ultimul criteriu pe care aș vrea să vi-l menționez astăzi este originalitatea. Dacă ceasul este original, și anume dacă avem siguranță că este original sau este o probabilitate ridicată să fie original, pentru că nu întotdeauna putem ști foarte sigur. Uneori ne putem, să zicem, putem să ne uităm la el, să vedem că elementele de tipografie, să spun așa, de pe ceas sunt cele corecte, sunt la distanțele și mărimile care trebuie și îngrijit, puse pe ceas și așa mai departe. Câteodată și din ceasul însuși se poate verifica, de exemplu la Casio, dacă ținem apăsat pe butonul din dreapta jos, se vede numele brandului. Sigur că putem verifica multe aspecte, dar nu întotdeauna toate aspectele se potrivesc. De exemplu, poate vine ceasul într-o cutie fără brand sau o cutie cu brandul magazinului și atunci sigur că după părerea mea, scade un pic probabilitatea ca ceasul să fie original, dar bineînțeles că asta poate fi compensat de faptul că ceasul are eticheta atașată, folii și așa mai departe. Deci sunt aspecte care trebuie luate în considerare atât de cumpărător cât și de vânzător, după părerea mea, în felul în care prezintă la vânzare ceasul. Și, ca să nu mai lungim, haideți să dăm note ceasurilor. Voi scrie numele ceasurilor. Fosil FB01. Apoi Casio A163W. Și Xiaomi Mi Band 5. O să încerc să nu ies cu foaia din cadru și să începem să dăm notele. Voi încerca să pun ceasurile pe masă și să începem. Transparență funcțională pentru fosil. Ei bine, complicațiile le văd, știu ce fac. Scrie water resistant pe el, scrie 100 de metri. În principiu, această transparență există. Scrie Japan Movement, nu știu dacă scrie și quartz pe el sau altceva, dar această transparență există din punctul meu de vedere. O să-i dau un punct. La Casio vă spuneam că există
ceasurile Casio, după părerea mea, sunt campioane absolute la acest capitol. O să pun un punct la acest smart, de fapt nu smartwatch, ci smart band, ceas sport sau cum vreți să-i spuneți. Nu există transparență funcțională decât în momentul în care îl deschizi. Dar aș spune că pentru acest model nu se aplică așa de mult acest criteriu, pentru că în momentul în care tu îți alegi un smart band din acesta, cam vei ști ce cauți de la el și ele cam știu să facă aceleași lucruri. Poate că știu să ia pulsul, cele mai mult în ziua de azi cred că știu să fac acest lucru, data, ora și alte câteva feature, să spun așa, conectivitate cu telefonul și așa mai departe. O să-i trec și aici unul, cu o mică indulgență. Mentenanță ușoară, schimb ușor de baterie. Ei bine, la Fossil avem acest case pe spate, îmi pare rău, nu pot să-i dau un punct. După părerea mea, acest tip de case de pe spatele fosilului se poate schimba acasă cât timp ai un alta potrivită. Din acest motiv o să-i dau poate un 0,25, dar aș merge pe faptul că este mai aproape de 0 decât de 1. Casio din nou, campionul absolut la acest capitol, cu șuruburile lui de pe spate, deci o să-i dau un 1. Iar Xiaomi Mi 5 nu îi trebuie schimb de baterie, îi trebuie doar încărcare, însă la acest capitol nu o să mai fiu așa de indulgent, pentru că pentru a fi încărcat, el are nevoie de un încărcător non-standard. Și da, cel puțin non-standard la capătul care se atinge de ceas. Ei bine, sigur că puteți contesta această afirmație. Eu când spun non-standard mă refer la faptul că nu este un USB Type-C, dar pentru un ceas de acest tip sau o bandă de acest tip am mai văzut astfel de mufe, astfel de încărcătoare. Dar este o părere personală că poate că și ceasurile ar trebui să treacă la USB Type-C, ceasurile cu acumulator, cel puțin cele care nu au wireless charging, și atunci pentru acest criteriu minor o să-i trec 0,75. Curea comod ar fi următorul punct mare, și anume, nu prinde păr piele. Pot să vă spun din proprie experiență că la acest ceas fosil, cureaua, brățara, mai bine zis, nu îmi prinde pielea. Este o brățară foarte comodă odată ce este reglată la lungimea care trebuie. Un punct. La acest Casio am mai povestit despre el, nu pot să spun același lucru, aici scorul este 0. Iar la acest wristband de la Xiaomi, este o curea din silicon, de felul ei este moale, este maleabilă, dar nu este cea mai bună, însă la acest capitol, că nu prinde păr piele, pot să-i dau un punct. Catarama nu este tăioasă, ei bine, pot să spun că toate ceasurile se comportă bine din acest punct de vedere. Se închide ușor, bine, corect. Fosilul, da. Casio, acest model specific, cu această curea specifică, i-aș da un 0,75. Este și mai îngustă cureaua și asta contribuie un pic la o anumită scădere a stabilității sistemului de închidere.
și la Mi Band 5 um, aproape, aproape aș putea spune că este greu de închis, așa că aici o să-i dau un 0. Fac o mică paranteză, după cum vedeți, cureaua reprezintă 40% din nota unui ceas și bineînțeles că aceste curele se pot schimba, dar este o altă impresie și o altă experiență în momentul în care ceasul îți vine de la început cu o curea care se potrivește și cu ceasul, dar și cu utilizatorul. Este ceva, aș putea să spun, aproape magic dacă se atinge acest criteriu. Ei bine, potrivire cu mâna sau faptul că este reglabil ușor, cred că am putea să dăm câte un punct la toate aceste ceasuri. Poate că 0,75 aș da la ceasul fosil pentru că e nevoie de un pic mai multă grijă la aceste zale, dacă vrei să le scoți de pe brățară. În schimb, la Casio trebuie doar mutat acest mecanism de închidere mai sus pe curea, iar pur și simplu la cureaua de silicon închizi unde vrei la care din aceste găuri dorești. Deci aș da un 0,75 la fosil și la celelalte două o să dau un 1. La stabilitate și control, după cum am zis, acel criteriu care spune că ceasul alunecă, la fosil aș da un 1, deci scor maxim. La Casio aș da un 0,50. La acest Casio aș da un 0,50. Tinde să alunece și are și alte probleme, dar la ceasul de silicon, această versiune de Casio, dar de silicon, aș fi dat poate chiar un 0. Iar la Xiaomi aș da un 1, chit că se înfige, ca să spun așa, în mâna ta prin aceste protuberanțe de pe spate cu senzorii. Asta totuși îl face stabil, deci la punctul acesta nu suferă. Nu apasă pielea și mâna incorect, cum vă spuneam. Fiindcă toți suntem la Xiaomi, aici o să-i dau un 0, din păcate. Poate că într-o zi ceasurile de tip smartwatch și aceste sport bands vor putea să ia pulsul și să facă ce vor să mai facă fără să creeze incomoditate la acest aspect. Însă, vorbim de cadran acum, la Casio pot să dau scor 1, este un cadran mic, nu apasă pielea în mod incomod. La Fosil, din nou, o să-i dau un 1, chiar dacă este un cadran mai mare, este un cadran comod și care și urmărește puțin forma mâinii la margini. Vedem aceste mici curburi din capete, deci o să-i dau și lui un 1. Ne apropiem de sfârșit. Să analizăm proporția greutății în funcție de ce oferă ceasul. Ei bine, Casio aici aș putea spune că este un campion absolut, oferă multe funcții și este foarte ușor. Nu mai intru acum în cât cântărește ceasul, cred că cântărește undeva în jur de 50-60 de grame. O să-i dau aici un 1. Sigur că este un punct subiectiv, dar să analizăm și fosilul la acest capitol. Este un ceas mai greu, cred că pe ansamblu are 100 de grame sau mai mult. Totul depinde dacă funcționalitățile pe care le oferă, avem aici un timer, văd că și data, deși nu sunt neapărat fanul datei
listat în acest fel pentru că nu ține cont de lună, dar nu știu ce să spun, poate că un 0,75 ar fi potrivit pentru acest ceas. Iar pentru Mi Band 5 o să-i dau un 1 pentru că este un ceas ușor și oferă și el multe funcții. Cât de original este? Ei bine, nu am motive să cred că aceste ceasuri nu sunt originale, așa că au venit în cutiile brandului, au venit împachetate corespunzător, deci o să dau un punct la fiecare. Și acum haideți să calculăm un total. Pentru fosil FB01 avem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Avem 8 și un 8,75. Apoi pentru Casio avem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8, 7,50 și 8,25. Sper să nu greșesc la calcul. Iar Xiaomi Mi Band 5 avem un 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 și 7,75 ar fi totalul. E bine, după cum vedeți, am comparat o gamă cât de cât diversă de ceasuri. Bineînțeles, putem face mai divers acest exercițiu, dar până la urmă a fost doar un exercițiu. V-aș ruga, dacă v-a plăcut acest exercițiu, să îmi comentați în acest video ce ceasuri v-ar mai plăcea să aveți notate în acest fel sau ce ceasuri v-ar plăcea să comparăm în acest fel. Poate că ați ghicit din subiectul acestui video. M-am înscris într-o a doua călătorie, între ghilimele, în lumea ceasurilor. Prima călătorie a fost încercarea de a găsi un ceas bun pentru lucru, un ceas potrivit pentru lucru, aș putea spune chiar ceasul perfect pentru lucru. Iar o a doua călătorie în care m-am angrenat este încercarea de a găsi un ceas perfect în general. Și bineînțeles că perfecțiunea este relativă, dar încerc să o fac relativă la noi, relativă la noi înșine și nu la evenimente, pentru că noi suntem cât de cât constanți în timp, dar nu relative la aspecte care sunt foarte variabile, cum ar fi evenimente, vestimentație și așa mai departe. Vă mulțumesc pentru atenție și ne revedem în următorul video.